Salutare cu mult soare de la Institutul de Formare și Educare Relațională și de la Academia de Alăptare, Școala de Părinție cu Bucurie. Suntem aici cu gânduri bune, cu întâlniri și cursuri pentru părinți și profesioniști, cu sprijin fizic și emoțional pentru tinerele cupluri și pentru alăptare. Sunt Georgeta Mușat, moașă, prima consultant IBCLC din România, cea deschizătoare a valului de susținere al alăptării, un drum plin de obstacole care nici acum nu este cu mult mai ușor. Invitatul nostru special de astăzi este Daniela Dumitrescu, psiholog clinician. Te rog, te invit să spui tu despre tine și să sune bine, corect și, bineînțeles, despre visele tale. Ok, mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să fim din nou împreună și să continuăm dialogul nostru, care sper să fie util cât mai multor persoane. Pentru cei care ne urmăresc poate pentru prima oară, deși sper să nu, sper să vadă și celelalte înregistrări. Mă numesc Daniela Dumitrescu, sunt psiholog clinician, psihoterapeut CBT și schematerapie și practician metoda Espere. Iar de un an și jumătate aproape sunt președintele fondator al institutului de care mă aminteai, Institutul de Formare și Educare Relațională IFER, institutul care își propune să ne învețe să construim relații, să menținem relații și, de ce nu, atunci când lucrurile sunt mult prea dificile, să închidem relațiile care sunt toxice. Mulțumesc, Daniela Dumitrescu. Dragi noștri urmăritori, tema noastră de astăzi este una deosebit de frumoasă. Se numește Ce este și cum creăm un atașament sigur copilului. Iată, pruncul s-a născut, al nostru este bebeghiță. Ce facem cu el? Care sunt metodele de validare a unui atașament bun, corect și cât de cât ținând cont de nevoile părinților care trec printr-o perioadă foarte grea? Începutul. Așa este. Da, se tot discută despre atașament și mi se pare important să definim întâi, așa, într-un limbaj accesibil, nu foarte profesionist și foarte tehnic, ce este atașamentul, de ce este important atașamentul și cum creăm atașament așa la nivel foarte, foarte concret, pentru că senzația mea este că se vorbește mult despre atașament, dar nu ni se spune în mod concret cum se face povestea asta. Ei bine, atașamentul este baza viitoarei noastre vieți emoționale, de felul în care noi vom reuși să creăm acest atașament față de persoana care ne îngrijește, atenție, nu neapărat față de persoana care naște. Copiii vor crea atașament în mod natural, spontan, față de adultul de îngrijire. Dacă este, de exemplu, bona, copilul va crea atașament față de bonă, nu neapărat față de persoana care naște. Și asta sper să fie un punct important și pentru mămicile care se gândesc poate la varianta de adopție. De ce este important atașament? Și practic tot mai multe studii arată că lipsa atașamentului va genera posibile probleme emoționale serioase în viața adultului. Ce se întâmplă atunci când are loc naștere? Are loc această rupere de către mamă, da, o știm foarte bine, dar dincolo de ruperea fizică există și această rupere a sentimentului de siguranță, pentru că copilul acolo în burtica mamei se simte foarte în siguranță. Momentul nașterii este destul de traumatic și pentru copil și știm deja asta, sunt studii care arată că și copilul trece prin multe momente dificile, inclusiv momente de durere, se pare că percepe și copilul durerea, dar dincolo de asta este speriat, are multe stări emoționale intense, nașterea produce stări emoționale intense și copilului este speriat de ce se întâmplă, dintr-o dată se simte respins de tot ce până acum era safe, era cald, era bine, dintr-o dată tot mediul ăsta gândiți-vă ce experiență dură, da? Dintr-o tot mediul ăsta se cutremură și sunt aruncat undeva, nu știu unde. Practic, atunci pierdem prima oară sentimentul de siguranță. Sentiment de siguranță pe care vom încerca să-l creăm
să-l recreăm și să-l creăm toată viața. Practic, copilul, imediat cum se naște, va încerca să reconstruiască acea senzație de pace, de liniște, de siguranță pe care o avea în burtica mamei. Și cum va face asta? Semnalizând orice disconfort pe care îl are prin plâns. Pentru că plânsul, este bine să știm, că are nu doar o funcție de semnalizare a unui disconfort legat de igienă sau legat de alimentare, ci are și o valoare de comunicare. Copilul comunică cu mama lui prin plâns și mamele care deja au câteva luni de experiență pot să facă diferențe între tipurile de plâns ale copilului, pentru că fiecare tip de plâns exprimă altceva. De felul în care părinții răspund acestei nevoi cu care ne naștem de atașament, acestei nevoi de a ne simți din nou în siguranță, depinde, așa cum spuneam, viitoarea viață emoțională a copilului. Dacă părinții vor răspunde prompt, vom răspunde cu atenție, cu căldură, cu empatie, nevoilor, chemărilor copilului la siguranță, atunci copilul se va liniști și va înțelege că, bun, și în acest mediu nou în care sunt, mă pot simți în siguranță. În momentul când mă pot simți în siguranță, toată energia mea se va duce către dezvoltarea mea. Când eu nu mă simt în siguranță, copilul își va focusa energia către căutarea acestei siguranțe. Fără sentimentul de siguranță, nu mă pot dezvolta. Și atunci, de aceea este foarte important acest sentiment de atașament, de siguranță, de conectare, de conexiune pe care îl creez cu copilul meu încă de la început, pentru a-i permite acestuia o dezvoltare normală. John Bowlby vorbește despre 4 tipuri de atașament. El este autorul teoriei atașamentului, cel care a revoluționat la momentul respectiv, practic, psihologia, și vorbește despre cele 4 tipuri de atașament, respectiv atașamentul sigur, este atașamentul care se creează, senzația de siguranță, da? Atașament sigur, vorbim de siguranță, care se creează în momentul în care părintele răspunde prompt copilului și nevoilor copilului și atunci copilul se simte liniștit. Avem atașamentul nesigur, care are 2 variante. Este un atașament nesigur evitant și un atașament nesigur instabil. Ce înseamnă un atașament nesigur evitant? Părintele nu răspunde nevoilor emoționale ale copilului, răspunde doar nevoilor de îngrijire. Deci o mamă care se limitează, de exemplu, doar la hrănit, spălat, schimbat, dormit, pregătit lăpticul, poate să creeze un atașament nesigur dacă nu răspunde și nevoilor emoționale ale copilului. Nevoi emoționale înseamnă nevoia de a fi luat în brațe, apropo că e o întreagă poveste cu cât ținem în brațe copilul să nu fie răsfățat. Ok, îl țineți în brațe copiii până când se liniștesc. Nu există o limită maximă pe care nu trebuie să o trecem. Nu, îl țineți în brațe cât are nevoie. Ok, atunci când să liniștesc, de exemplu, atunci când plânge, să mă conectez cu el, să-l ating, să am contact piele la piele cu el, atunci răspund nevoilor emoționale și pot să creez acest atașament sigur. Există și atașamentul instabil. Acest atașament este momentul în care părintele uneori răspunde, uneori nu răspunde. Și atunci copilul nu este sigur pe părintele lui, nu știe dacă, ok, dacă eu plâng, oare va veni cineva? Deja, dacă copilul nu este sigur că părintele va răspunde, creează acolo un fond anxios. Este deja baza viitoarei anxietăți, care, iată, este atât de prezentă, din păcate, în toate cabinetele terapeuților și nu numai. Cel de-al 4-lea tip de atașament, care este, din păcate, atașamentul cel mai nefericit, este atașamentul nesigur. Este atașamentul în care părintele nu răspunde aproape deloc nevoilor copilului, este haotic, nu este prezent, este indisponibil, poate și fizic, poate și emoțional. Iar studiile au demonstrat că atunci când există acest atașament nesigur, există șanse foarte mari ca acești copii în viața lor de adult să dezvolte diverse tulburări, fie de personalitate, fie emoționale, fie comportamentale. Deci iată cât de important este să creăm o fundație sănătoasă în copilul nostru.
Acesta din urmă este cel ambivalent sau este o Nu. sintagmă aparte? Atașamentul ambivalent este atașamentul în care odată răspund copilului, odată nu răspund copilului și atunci el nu știe. Acest atașament ambivalent de obicei este atașamentul anxios, este cel de care îți povesteam că creează anxietate. Cel de-al patrulea tip de atașament este atașamentul nesigur, în care copilul nu este sigur absolut deloc. Un exemplu, o mămică, sigur, a rămas singură acasă și va trebui să gătească și a pruncul în scoică, se duce cu el în bucătărie, sigur că îl plasează undeva, poate chiar jos, să nu fie pericol, și se apucă de hrănit. Ce tip de atașament e aici sau ce i-am putea sugera să fie mai aproape de prunc? Ok, dacă copilul doarme, e ok. Pentru că ea poate să se ocupe de tot ce are nevoie și atunci când se trezește, este bine ca, cel puțin în primele luni, atunci când se trezește copilul, să aibă figura de atașament lângă el pentru a se simți în siguranță. Însă dacă copilul solicită, o cheamă prin gângurit, prin plâns, prin mânuțele care vin către adult, dacă își dorește conectarea cu mama, ei bine, nu va crea un atașament sigur, va fi un atașament desigur pentru că ea nu răspunde nevoilor emoționale ale copilului. Prin urmare, atunci când copilul este solicitant și dorește compania mea, dorește prezența mea, dorește să se conecteze cu mine, și asta o vezi prin faptul că te urmărește, este ochii în ochii tăi, este foarte prezent, menține privirea copilului cu tine, este acolo, nu vrea să plece, îl simți că este cumva conectat la tine, e bine să rămâi acolo până când el singur la un moment dat se va deconecta, pentru că este obositoare conectarea masivă pentru un copil. Și mi-aduc aminte, de exemplu, un studiu interesant făcut între fetițe și băieței și spuneau că, de exemplu, fetițele noi născute păstrează contactul vizual cu câteva secunde mai mult decât băieței. Băieței la un moment dat evită privirea pentru că li se pare prea mult. Asta făcând, iată, diferențele între femei și bărbați care, la nivel de relație, femeile care au nevoie de relație mai mult și sunt mult mai prezente și mai atente la ceea ce transmite mama, pe când băieței, ok, se conectează, își primesc siguranța și se retrag. Deci, iată că încă de la naștere se poate vedea diferența de nevoi de relaționale. Deci, dacă copilul este în această fază în care dorește conectarea și chiar dacă nu o dai, începe să spună acolo pe limba lui, începe să se simtă nemulțumit, începe să te atenționeze, înseamnă că este într-o nevoie de conectare și se creează atașament atunci când răspunzi acestei nevoi de conectare. Ea nu este permanentă. Copiii nu au nevoie permanent de conectare, nu sunt lipiți. Dar atunci când o fac și atunci când o cer, este bine să răspundem și să lăsăm un pic, poate, ciorbița 10 minute deoparte, pentru că s-ar putea să fie suficient pentru a liniști copilul. Apoi el se va juca cu propriile mânuțe, cu propriul corp, va fi iarăși atras de propriile descoperiri. Deci întotdeauna copilul va începe să se ducă în descoperirea lumii interioare și exterioare numai după ce s-a asigurat că este safe și că este sigur. Deci dacă eu mă duc și mă conectez cu el câteva minute, îi răspund, îl ating, poate îi cânt ceva, îl mângâi, rămân în contact cu el. În momentul în care el se retrage și începe să se face cu mânuțele, ok, pot și eu să rămân pe lângă și să mă ocup de celelalte treburi, dar el nu poate face această etapă a doua de descoperire, de analiză a mediului, de recunoaștere a mediului, dacă nu are acest sentiment de siguranță pe care eu îl stabilesc înainte. Deci există clar o diferență între atașament și îngrijire, pentru că, iată, sunt prunci care reacționează extrem de neplăcut la schimb. Clar, și aici aș spune mamelor că un copil care reacționează neplăcut la schimb, este foarte posibil ca el să nu fi fost atașat deja înainte. Adică atunci când, înainte să-l schimb, recomand această conectare. Întâi te conectezi cu el, întâi te uiți la el, poate îl mângâi un pic pe burtică sau îl mângâi un pic pe mânuțe, îi spui ce urmează să se întâmple, îl pregătești pentru un moment și toate lucrurile se fac foarte lent. Vă reamintesc că
atunci când lucrăm cu copii foarte mici, probabil că știți foarte bine asta, toate acțiunile se fac foarte lent, da? Pentru că ritmul copilului este altul, nu repezim, nu ne grăbim, nu ne agităm, nu trebuie să facem totul, nu știu cum, rapid și nu. Totul facem lent și după ce copilul este conectat cu mine și simte în siguranță, va fi mult mai cooperant. Când un copil nu este cooperant, când un copil mic nu este cooperant, în principiu este semn că eu nu am creat atașament înainte, nu am creat o oază de atașament, un moment de atașament care să-i permită lui să treacă la etapa următoare. Vă reamintesc, siguranța, sentimentul de siguranță este sentimentul bazal de care am nevoie pentru a permite toate celelalte activități de după. Deci dacă aveți un copil opoziționist, dacă aveți un copil care pare să nu coopereze, să nu colaboreze, atenție la atașament și încercați să vă conectați mai mult cu el, poate piele la piele, da, să aveți acest contact fizic cu el, poate ședințe, eu le spuneam băi de masaj, acele băi de masaj în care să mângâiem copilul, să-l alintăm, să-l alinăm și abia după aceea să îi cerem să coopereze în diverse activități. Pentru că atingerea este un limbaj de comunicare și este foarte important și încă o dată, deci înțeleg că trebuie să răspundem imediat plânsului copilului pentru ca să-i creăm acel sentiment de siguranță. Cu cât îl lăsăm mai mult în așteptare, cu atât el va fi mai nesigur și se va liniști mai greu. Și este și mai anxios. Gândiți-vă, imaginați-vă pentru un moment, puneți-vă în situația copilului. Sunt în pat, nu știu nimic, nu înțeleg nimic din lumea asta, da? Am foarte puține modalități de exprimare, practic unul singur, plânsul, ok? Și eu plâng și nu vine nimeni. Cum este când dumneavoastră strigați după ajutor și nu vine nimeni? Ce sentiment ai? Cam așa se simte și copilul atunci când plânge și nu îi răspunde nimeni. Toate poveștile astea cu să lăsăm copilul să plângă, să-și facă plămâni, să-și facă voce, să se întărească, să se mai știu eu ce nebunii, ok, nu au nicio bază emoțională corectă. Nu. Când un copil plânge, cere ajutor, iar eu ca părinte nu răspund acelui ajutor. Și atunci copilul meu ce va crede despre mine ca părinte? Se poate baza oare pe mine dacă atunci când mă cheamă nu vin sau vin așa din când în când sau nu știu când vin? Deci am nevoie să știu că atunci când sunt în pericol, când mă simt într-un fel sau altul neplăcut, am nevoie să știu că va veni cineva să mă ajute. Hrănirea copilului este un mijloc ideal de conectare. Sigur că varianta ideală este alăptarea, însă sunt persoane, sunt mămici care nu pot sau nu aleg să-și alegă hrănirea cu formula. Și aceasta trebuie făcută cu comunicare, cu drăgăleală, cu vorbe. Cât de mult contează vorbitul copilului în timp ce te conectezi cu el? Contează că vorbești, nu să fie Contează foarte mult pentru că copilul, și sunt iară studii numeroase în sensul acesta, recunoaște vocea mamei. Pentru că o știe din burtică, da? Este vocea pe care a auzit-o, deci cumva este vocea care este familiară, îi liniștește, de aceea vorbitul cu copilul este foarte liniștitor pentru el, așa cum iarăși sunt studii care vorbesc despre ritmul inimii. Cât de important este ritmul inimii, pentru că cel mai puternic sunet pe care copilul îl aude, de fapt, atunci când este în burtica mamei, este inima, bătăile inimii. Atunci, iarăși, un truc pe care vi-l recomand este atunci când copilul este neliniștit, poate, este îl puneți cu urechea în dreptul inimii, pentru că este foarte posibil ca simpla auzire a ritmului inimii să-l liniștească. Iar dacă aplicați o formulă de hrănire cu formulă, atunci, iarăși, ținut în brațe, conectat cât mai mult la corpul mamei, este important, iarăși, mirosul. Știm foarte bine că cel mai important analizator cu care copilul se naște este mirosul și îți recunosc mamele după miros, ca orice mamifer, ca să spun așa. Ok, deci este iarăși important să-mi simtă mirosul pielii și asta creează iarăși sentiment de conectare și de atașament.
să mă audă, să mă miroasă, pentru că știm că vederea se limpezește mult mai târziu. Atenție la auz, la sunete puternice, pentru că știm foarte bine atunci când suntem cu capul în apă, da? Toate sunetele sunt estompate. Or, în momentul când ieșim din apă, toate sunetele sunt mult mai ascuțite, mult mai dure. La fel și copilul trăiește într-un mediu acvatic, să nu uităm, da? Prin urmare, sunetele sunt destul de stresante pentru el și știm foarte bine cum copiii foarte mici tresar la zgomote, pentru că nu sunt obișnuiți cu intensitatea mare a zgomotului. Deci, vocea mamei trebuie să fie o voce destul de stinsă, destul de blândă, o voce joasă, temperată și lentă. Atenție, da? O voce lentă, calmă, liniștitoare, care cu siguranță va avea un impact minunat asupra copilului. Foarte interesant ce spui. Pusul direct cu urechea. Noi știm de acel skin to skin care este extrem de valoros, dar poziționarea copilului direct cu urechea mi se pare foarte interesant și mi-aduce aminte din întâlnirea anterioară de ce spuneai tu, limbajul iubirii. Iată, aici este clar, spre deosebire de adulți care fiecare în parte are propriul lui limbaj de iubire, la copil este foarte clar. Dacă îi răspunzi imediat, dacă nu lasă plângă, dacă îl așezi pe tine, pentru că până la urmă skin to skin și atașamentul direct, piele la piele, acesta este cel mai recomandat și cel mai eficient. Exact. Îți spuneai tot în webinarul trecut că nu este nevoie de un timp special să aducem copiii pe lume, este nevoie doar să fim un cuplu stabil și să nu facem copilul pentru ca să devenim un cuplu, pentru că, iată, lucrurile se pot strica destul de tare. Copiii, pentru ca să fie fericiți, au nevoie de părinți care să fie și ei fericiți. Circulă acea sintagmă să fii bine cu tine, să treci, vindecarea înseamnă să treci prin, nu să treci pe lângă. Ce înseamnă? Că sună așa ciudat. Ce putem face în acest sens? Dacă ar fi să fiu așa foarte psiholog, aș spune că aș recomanda părinților întâi să-și rezolve problemele personale și apoi să devină părinți, pentru că cu siguranță copilul va scoate la suprafață toate lucrurile nerezolvate din punct de vedere emoțional. De exemplu, dacă sunt un adult care poartă în el o rană de rușine, să spunem că, nu știu, părinții mei au fost foarte critici și atunci sunt o persoană care a dezvoltat deja o rană de rușine, ei bine, voi fi o mamă care va face tot posibilul să nu cumva să se facă de râs. Dar asta înseamnă că eu încerc să-mi rezolv prin copil rana mea de rușine. Ceea ce nu e tocmai corect pentru copil. Așa că eu aș recomanda, asta a fost un exemplu foarte rapid și la îndemână, aș recomanda mămicilor să treacă printr-un proces de introspecție și de creștere personală și eventual de așezarea unor evenimente care poate nu au fost tocmai plăcute în viața lor, pentru că, repet, copiii sunt cei mai buni terapeuți, găsesc imediat punctele nevralgice din dezvoltarea noastră și ne vor pune la încercare limitele. Totdeauna trebuie să fiți foarte conștienți de faptul că un copil nu că îți va atinge, îți va forța toate limitele, o să scoată din tine ce nu știai că există. Așa că este bine să-ți așezi un pic demonia interior, pentru că ei vor ieși tare, tare la suprafață atunci când vei fi super stresat, super obosit, super anxios, când toate apărările tale sunt prăbușite pentru că nu mai ai foarte multe resurse și atunci, da, tot ce mascăm foarte bine și ținem acolo foarte bine sub plapumă, ei bine, vor ieși toți balaurii cu toate capetele în momentul în care un copil îți va forța limitele. Deci recomandarea mea ar fi măcar o școală de părinți înainte, dacă nu un travaliu personal, poate de câteva luni și eu pot să spun că am avut
șansă și această bucurie de a avea mămici în cabinet care au zis ok, am venit, vreau să rămân gravidă sau sunt gravidă în primele luni și vreau să învăț, să fiu o mamă bună, vreau să lucrez cu mine, vreau să... Și am admirat și le-am felicitat pentru procesul ăsta, pentru că le spune mămicilor cele 9 luni de naștere, nu sunt 9 luni doar de nașterea copilului, sunt și 9 luni de nașterea ta ca mămică. Și atunci aș profita de cele 9 luni de sarcină pentru propria mea creștere, nu doar pentru creșterea copilului din mine, ci și pentru creșterea mea ca persoană. Așa că poate ar fi bine să ne gândim la asta și să aruncăm un ochi asupra vieții noastre, asupra motivelor pentru care suntem în acest punct aici și acum, asupra evenimentelor, cum spuneam, care poate au lăsat în noi urme mai puțin plăcute, relații neîncheiate, situații neașezate, toate lucrurile acelea la care nu vrem să ne uităm, peste care punem așa capacul și spunem că ok, nu există, le ignorăm. Ei bine, nu, vor ieși bine de tot. Așa este. La Facultatea de Moașe, la modulul acesta dedicat părinției cu bucurie, era recomandat ca cuplul ca împreună să facă această întâlnire cu terapeutul. Cum găsești că e mai bine? Să vină fiecare separat sau să fie de cuplu? Cred că fiecare formă de terapie are avantajele ei. Terapia individuală, sigur că îți permite o focusare mai bine pe tine ca individ, pe când terapia de cuplu este o focusare asupra relației de cuplu, nu neapărat asupra mea ca individ, ci asupra acelor elemente pe care eu le aduc în relația de cuplu, pentru că, așa cum cred că aminteam și în webinarul anterior, noi într-o relație nu punem tot ce suntem. Punem o parte din noi aici, o parte din noi dincolo și tot așa. Punem părți din noi în relație. Deci, într-o relație de cuplu voi pune din mine poate zona aceea de feminitate, zona aceea de erotism, zona aceea care cred eu că va fi importantă pentru partenerul meu. Dar nu voi pune tot din mine. Prin urmare, o relație terapeutică individuală va fi focusată pe mine ca tot, ca entitate, cu tot ceea ce sunt eu, ca femeie, ca mamă, ca profesionist, ca fiică, ca soră, deci mai multe aspecte relaționale, pe când dacă mă duc pe o variantă de cuplu, atunci terapeutul de cuplu lucrează pe ceea ce se formează între cei doi parteneri, respectiv relația de cuplu și felul în care gestionăm aceste bucăți pe care le aducem în relație. Deci sunt două demersuri ușor diferite și sunt două demersuri care au scopuri diferite, pentru că dacă într-o terapie individuală se lucrează pe așezarea propriilor umbre, pe coerența mea biografică, pe așezarea firului meu epic într-o formă mai puțin oduroasă, în terapia de cuplu, practic, învățăm să ne raportăm unul la celălalt, învățăm să comunicăm unul cu celălalt. Acolo, practic, mergem mai degrabă pe dezvoltare de abilități de cuplu, pe cât pe creștere și clarificare personală. Deci sunt două demersuri destul de diferite. Personal, aș recomanda pe amândouă. Exact, asta mă gândeam. Aș începe cu un travaliu personal, pentru că abia după ce reușesc să-mi câștig această coerență personală, pot să pun din mine în relații lucruri care sunt mult mai clare și mult mai luminoase. Dacă eu cu mine am o grămadă de zone de umbră, am o grămadă de balauri cu 7 capete, sigur că și în relațiile mele voi mușca și voi scuipa flăcări și voi fi destul de, nu știu, poate agresivă. Asta pentru că eu, la nivel personal, nu mi-am așezat încă povestea. Deci aș începe cu un demers personal, dacă ar fi să fac o recomandare, și abia apoi aș recomanda poate un demers de cuplu în care să și învăț să cresc, să hrănesc, să menajez, să negociez, pentru că relația de cuplu este iarăși un lucru pe care oamenii nu-l înțeleg. O relație, mai ales cea de cuplu, cum și cea parentală,
Este o relație care presupune efort constant și continuu. În momentul când nu mai depun efort constant și continuu într-o relație, relația aceea se va stinge. Relația parentală ce este? Efort constant și continuu. Cât? 20 de ani. Deci, asta înseamnă relație parentală. Nu pot să spun, ok, mă duc la mama o săptămână și nu mă interesează. Sau, mă rog, se mănânce copilul în vacanță, dar ești acolo prezent. Deci, și relația de cuplu presupune efort constant și continuu. Dacă nu suntem acolo prezenți, permanent, relația, da, relațiile sunt sunt entități, dacă vreți așa, foarte mofturoase. În sensul în care sunt foarte pretențioase. Dacă nu ai grijă de ele, imediat reacționează. Deci, da, să fim relaționali. Da, pentru că am văzut chiar cupluri sudate și cu mare iubire și când au ajuns la momentul primului prunc, a fost o catastrofă. Au plecat de la iubire și se spune că opusul iubirii ar fi ura, dar nu e așa. Mai degrabă sunt niște frici anterioare vieții de cuplu pe care, cum bine zici, ar trebui rezolvate și individual, dar și în cuplu, nu? Cu siguranță. Eu spune că mai degrabă opusul iubirii este indiferența. Este cel mai mult ne doare când celuilalt nu mai pasă. Dacă încă mă urăște, mai am o speranță. Pentru că înseamnă că încă contez. Dar când nici nu-l mai interesează, nici dacă mă iubește, nici dacă mă urăște, atunci este cu adevărat dureros. Deci aș spune că opusul iubirii este non-iubirea. Nu ura, ci indiferența. Da, spuneam deja în webinarul trecut că apariția unui copil zdruncină teribil cuplu și din păcate, nimeni nu prea ne spune despre asta și nu ne spune ce urmează să se întâmple și de ce se întâmplă lucrurile astea și cum sunt cumva firești dacă nu s-au făcut niște etape înainte. Nimeni nu ne învață să avem grijă de relațiile noastre și, ok, chiar dacă ni se spune, ok, aveți grijă de relația voastră. Ok, ce înseamnă să ai grijă de relația ta? Nimeni nu ne spune asta. Ok, o să vă spun eu. Ce înseamnă să ai grijă de relația ta? Înseamnă să-i acorzi timp, înseamnă să aduci acolo lucruri frumoase din tine, înseamnă să poți să primești lucrurile frumoase care vin de la celălalt, înseamnă cuvinte de încurajare, înseamnă deschidere, înseamnă respect, înseamnă inclusiv să îndrăznim să ne arătăm vulnerabilitatea, să îndrăznim să-i arătăm partenerului nostru că, ok, atunci când tu faci asta, eu mă simt în felul acesta, să ne dezvăluim din trăirile noastre interioare, dar nu sub formă de reproș. Nu să spunem, ok, tu ești de vină, nu m-a spus niciodată, nu te interesează niciodată despre mine. Asta sună a reproș. În general, reproșurile atacă relația de cuplu și atacă relațiile în general. Deci, în loc să vorbim despre celălalt și să-i reproșăm celuilalt lucruri, încercați să vorbiți despre voi și să-i spuneți, ok, știi, mă simt singură, uite, când ai promis că mă suni și eu am așteptat telefonul tău, faptul că nu ai sunat, pe mine m-a îngrijorat și m-a făcut să mă gândesc că s-a întâmplat ceva grav și aș aprecia dacă m-ai anunțat, pentru că mă deranjează foarte tare sau mă îngrijorez foarte tare, uite ce impact are comportamentul tău asupra mea, uite ce îmi produce mie și uite ce îmi vine să fac. Te-am sunat, ți-am trimis 50 de mesaje pentru că mi-a fost foarte teamă că s-a putut întâmpla ceva. Deci iată cum vorbesc despre mine, vorbesc despre vulnerabilitatea mea, vorbesc despre emoția mea, vorbesc despre comportamentul meu, poate vorbesc despre ceea ce mă face să tremur de frică, fără să îi reproșez celuilalt și fără să îl atac pe celălalt, pentru că de foarte multe ori celălalt percepe reproșul ca pe un atac. Și ce facem atunci când cineva ne atacă? Ne apărăm. Este reacția firească și normală și în momentul când începem să ne apărăm de celălalt, practic pierdem conexiunea cu el. Iar în momentul când pierdem conexiunea, deja relația începe să se
destabilizeze. Sunt însă tătici care chiar au de lucru și care țin greu case, cum se întâmplă, și sigur că ei ar trebui să stea mai mult cu nou-născut, cu mama, dar au de alocat și serviciului timp. Și atunci ce ne facem? Cum găsim pârghia tăticilor? Pentru tătici, întrebarea? Da, pentru tătici. Ok. Lucrurile astea iarăși trebuie destul de bine povestite înainte, în sensul în care cred că fiecare dintre parteneri ar trebui să discute un pic înainte cum își imaginează că este povestea și cum își imaginează că este creșterea copilului. Pentru că dacă, de exemplu, discut cu partenerul meu înainte să se întâmple copilul și îl întreb, ok, cum e despre creșterea copilului? Cum vezi tu povestea asta cu creșterea copilului? Și el îmi spune, păi eu mă duc la serviciu și tu stai acasă și îl crești? Lucrurile sunt destul de clare, da? Deci am înțeles cam ce model de... care este modelul pe care el îl are în minte. Prin urmare, îi se va părea nedrept ca eu să-i cer ajutorul. Pentru că în mintea lui este jobul meu și el nu trebuie să fie prezent, trebuie doar să asigure, nu știu, poate zona asta financiară. Deci, atenție! Discutați cu partenerii voștri, fie că sunt femei, fie că sunt bărbați, discutați cu partenerii voștri despre ce înseamnă să crești un copil, ce înseamnă să te ocupi de un copil, cine se ocupă de un copil, cât se ocupă de un copil, pentru că dacă modelele noastre de creștere și educație sunt diferite, ele vor fi sursă permanentă de conflict. Dacă partenerul meu îmi spune, da, abia aștept să-l schimb și să te ajut la baie și aș vrea și eu să mă lași să-l, nu știu, hrănesc, ok, înseamnă că voi avea un partener pe care mă pot baza. Dacă partenerul meu în mintea lui are un model în care el nu are ce să caute acolo, nu va înțelege nevoile mele și nu va înțelege cererile mele și se vor părea absurde și nedrepte pentru că nu e treaba lui. Deci, uitați-vă un pic de asta spuneam că e important acest demers interior și acest demers personal, pentru că fiecare dintre noi venim cu propriile noastre povești, venim cu propriile noastre modele. Uitați-vă la modelul părinților partenerilor voștri. Pentru că e clar că voi prelua de acolo lucruri mai mult sau mai puțin conștient. Deci, ok, dacă, iată, să spunem că partenerul meu vine dintr-o familie tradițională în care mama lui a făcut tot și tatăl lui nu prea, e clar că și pentru el acest tipar de viață este un tipar funcțional, deci va încerca să-l implementeze la rândul lui în cuplul nostru. Deci, atenție din ce familii provenim, atenție la ce principii de viață avem, la ce modele de viață avem și discutați despre lucrurile astea înainte. Eu le spun oamenilor, ok, îndrăgostirea, iubirea, care spuneam și în obișnuirea trecut, nu este suficientă pentru o relație, este doar terenul fertil pentru o relație, dar este ceea ce ni se oferă ca să construim o relație. Ok, în momentul acela de îndrăgostire, în care suntem foarte conectați și foarte apropiați și nu respirăm unul fără altul, ok, este momentul prielnic în care să construim modele de viață comună. Și atunci, de exemplu, l-aș întreba pe partenerul meu, cum arată pentru tine o zi ideală de cuplu sau o zi ideală de familie? Și dacă partenerul meu de cuplu îmi spune, știi, pentru mine o zi ideală de cuplu este ca eu să mă trezesc, tu să faci micul dejun, eu să mă uit la meci, tu să îmi faci masaj la picioare, după aia mai face poate și un pic de sex, după care nu știu ce, după care ne culcăm. Ok, este un model pe care el îl are în el. Dacă partenerul meu spune, ok, pentru mine modelul o zi ideală de cuplu ar fi să ne trezim împreună, să mergem împreună să ne plimbăm, să mergem împreună să, nu știu, escaladăm, nu știu ce munte, să mergem împreună să gătim, să mergem împreună să... Este un alt model de cuplu. Atunci, întrebați-vă, povestiți unii despre alții pentru a vedea ce aduce celălalt în relația de cuplu. Nu așteptați de la el. Din păcate, noi nu punem întrebări de genul acesta și este doar una dintre întrebări, sunt mai multe întrebări pe care eu le recomand. Pentru că noi nu știm să ne descoperim și să ne construim, apropo de nu știm să facem relații. Aceste întrebări sunt întrebările pe care eu le recomand la început de relație. Cum construiești o relație? Construiești o relație descoperindu-l pe celălalt cu ceea ce el vine, ca principii, ca valori, ca modele, ca educație. Pentru că cu asta vei trăi.
vei trăi cu principiile lui de viață, cu principiile lui de sănătate. De exemplu, mi-aduc aminte un caz, erau foarte bucuroși pentru că amândoi erau foarte preocupați de sănătate. Și era o femeie cu care lucram și spuneam, era la început de relație și spuneam, ok, pune întrebările de început de relație, ok, este pentru tine importantă sănătatea, este pentru tine importantă sportul, este pentru tine important, mă rog, pentru a identifica principiile de viață și valorile care le ghidează. Și ea îmi spune foarte bucuroasă, da, uite, și el este preocupat de sănătate. Zic, bun, asta e un lucru, aveți un punct comun. După care, după câteva săptămâni, preocuparea lui pentru sănătate consta în faptul că bea foarte multă apă și făcea foarte multă sală. Iar preocuparea ei pentru sănătate însemna o focusare destul de puternică pe un stil de alimentație vegan și foarte bio și așa că au început să se certe ce este mai sănătos, să bei apă sau să mănânci vegan. Deci iată că deși aveau aceleași principii sănătoase de viață, aplicarea lor era diferită. Deci, dinainte să știi, să discuți, exact, să fii bine cu tine și să fii bine în cuplu, nu? Este ceea ce spuneai. Să identificăm aceste modele, aceste valori, atenție, nu știu câți bărbați își doresc cu adevărat copii. La nivel statistic, nu prea. Ok, adică foarte mulți bărbați acceptă ideea de copii pentru că partenerele fac presiuni. Ori dacă eu, de exemplu, ca bărbat, nu am luat încă această decizie de a fi tată și o fac de dragul ei, așteptarea mea ca partener este ca el să fie foarte implicat? Nu, pentru că el nu este încă acolo. Eu sunt acolo, dar poate că este cu 2 pași mai în spate. Deci, toate lucrurile astea contează și toate lucrurile astea se vor răsfrânge în relațiile noastre. Exact. Trebuie să fim atenți și să știm exact cât cerem și ce primim și cât putem oferi, pentru ca să nu existe dezamăgiri, date fiindcă așteptările au fost complet diferite. O instanță importantă, aș spune, este legată de femeile care devin mame. Mi se întâmplă frecvent la întâlnirea cu tinerele mame să vină cu recomandări de la alte mame care peste noapte au devenit experți și nu știu dacă o experiență a unei mame poate deveni panaceu universal pentru toate și există discuții și există agresiuni chiar la nivel de profesionist, că ea a făcut și la ea a fost bine. Cum e cu aceste sfaturi mamă la mamă? Se întâlnesc frecvent în grupuri cu multe ramificații, de multe ori se lasă cu discuții mai puțin plăcute și cu sfaturi care până la urmă nu sunt ok, adică nu funcționează. Da, din păcate, cred că este marele neajuns al rețelelor de socializare și al grupurilor de părinți. Sunt o grămadă de grupuri de părinți unde părinții pun întrebări și din dată au 300 de comentarii. Eu cred că n-aș avea nici răbdare să citesc 300 de comentarii și oricum nu m-aș alege cu nimic pentru că cu siguranță toate informațiile se contrazic. Deci nu aș alege, n-aș ști ce să aleg până la urmă ca și răspuns pentru că cu siguranță acolo e război. Ceea ce le-aș spune mamelor este următorul lucru și cred că l-am spus și în webinarul anterior. O mamă este expertă în copilul ei. Punct. Nu ești expertă în copilul altuia. Ești expertă doar în copilul tău pentru că ești acolo cu el 24 din 24 și ok, poți să observi reacțiile și așa mai departe. Nu înseamnă că dacă copilul tău mănâncă morcov, toți copiii din lumea asta vor mânca morcov. Dacă copilul tău mănâncă brocoli, toți copiii din lumea asta vor mânca brocoli și trebuie să mănânce la 6 luni jumate brocoli. Ok, nu. Fiecare copil este unic, fiecare mamă este unică, fiecare relație este unică. Pentru că și noi, ca specialiști, noi nu dăm aceleași recomandări, aceleași problematici. Și cumva, mă rog, este un lucru pe care îl înveți cu experiența. Pot să am 3 mămici care au, să spunem, aceeași problemă. Nu doarme copilul, să spunem. Da, am 3 mămici, toate mămicile spun că nu doarme copilul. Ok, dar poate că primul copil nu doarme pentru că poate are probleme cu colicii, poate că al doilea copil nu doarme pentru că îi cresc dinții și poate că al treilea copil nu doarme pentru că mama este anxioasă. Deci n-am cum să am, deși am aceeași problemă, e clar că voi avea 3 soluții diferite pentru că am 3 situații diferite, deși am același simptom. Așa că dacă o mică spune, ok, ce să fac, copilul meu nu doarme.
Ce să-i spun? Îi spun de colici, îi spun de anxietate sau îi spun... Ce îi spun? Nu am cum să dau o recomandare generală. Ok, nu doarme copilul, dați brocoli. Nu. Fiecare situație este unică și fiecare situație trebuie interpretată și analizată în forma ei unică. Deci nu există răspunsuri generale valabile. Sigur că noi facem așa recomandări generale cumva ca și bază, cumva așa, la nivel paliativ, la nivel de îngrijire, dar atunci când lucrezi cu un caz, tu iei în calcul toate elementele, de la vârsta mămicii, de la relația lor, de la tipologia mămicii, de la tipologia cuplului, adică sunt o grămadă de detalii. Asta mie este și foarte greu, mărturisesc asta atunci când, de exemplu, mai sunt întrebat să dau așa cu răspunsurile astea generale. Ce facem atunci când? Îmi este foarte greu să răspund la întrebări de genul acesta. Ce facem atunci când copilul cade? Mi-e greu să răspund pentru că trebuie să știu cum cade, când cade, cine e lângă el, ce a făcut înainte. Am nevoie de multe informații ca să pot să dau un răspuns cu adevărat adaptat, dar pentru că evident nu avem acces la toate informațiile astea, atunci ne limităm la niște recomandări de nivel general. De asta poate că uneori par ușurele recomandările, dar ele sunt ușurele pentru că neavând suficiente informații nu poți să dai decât un răspuns la un nivel destul de general valabil. Dar nu există răspunsuri unice. Da, unii copii vor merge la 7 luni, unii copii vor merge la 1 an și 4 luni. Unii copii vor merge la 1 an. Ok, unii vor face la o liță, unii vor face mai târziu, unii o să facă pipi în pat și la 8 ani. Ok, trebuie văzută și analizată și înțeleasă fiecare situație în parte. Practic, marele atu al unui specialist este să poată să cuprindă cât mai bine situația respectivă pentru a da o soluție adecvată acelei situații și doar acelei situații. Deci, repet, mămicile sunt experte doar în copilul lor. Punct. Mulțumim tare mult. Este mai mult decât lămuritor și atot cuprinzător tot ce ne-ai spus. Întâlnirea de astăzi, cum spuneam data trecută, puterea cuvântului tău în vreme de pandemie chiar contează și vine cu niște explicații cheie extrem de utile. Îți mulțumim tare mult, Daniela, și este o mare bucurie că ai fost alături de noi. Mulțumesc mult pentru oportunitate, pentru că ideea v-a aparținut, eu am răspuns doar invitației, dar am făcut-o cu bucurie și am să o fac de fiecare dată cu bucurie. M-aș bucura foarte mult să aflu dacă informațiile mele v-au ajutat, așa că așteptăm comentarii, așteptăm poate întrebări, așteptăm sugestii și în măsura în care vor fi și alte teme, sigur că subiectele sunt foarte multe și le putem discuta foarte mult. În măsura în care există interes și există și alte teme care vă preocupă, vom fi aici și vă vom răspunde cu mare drag. Mulțumesc pentru invitație. Mulțumim și dumneavoastră, cei care ne-ați urmărit, și un ultim reminder. Cum spunea Daniela data trecută, că maternitatea este o formă de pandemie și una răvășitoare, una care ne-a întors lumea pe dos și ne întoarce lumea pe dos, ne-a luat liniștea personală, ne-a stricat indicii de masă corporală, dar ne-a adus un lucru extraordinar, cum spunea Daniela, ne-a adus o iubire unică, nemărginită, ne-a completat cumva statusul acela al universului maternal, pe care e adevărat că un copil îl completează într-un mod solicitant. Mulțumim tare mult, vă dorim o vară frumoasă și să ne întâlnim curând. Mulțumesc, Daniela!